Betty, bună seara, Oana, Viorica, Mihaela, bună seara, Roxana, bună seara, Irina, Ștefănescu Felicia, Ștefan Vas, bună seara. Până ne acomodăm puțin 2-3 minuțele, rugămintea mea este să scrieți în chat dacă sunteți pentru prima dată într-o astfel de conferință sau dacă ne cunoaștem cumva și de unde mă urmăriți. Tare mult facem cunoștință, da? De unde ne urmăriți și dacă sunteți pentru prima dată, dacă sunteți persoane noi, nouțe, bună seara, bună seara, bună seara. Așa, pe cine mai avem în conferință? Vio, Irina, ok, doamna Duțu, Camelia, Duțu Mădălina. Păi suntem, cred că, suficienți deocamdată pentru a începe. Geo este pentru prima dată. Bună seara din Germania, domnul Ștefan. Ne bucurăm că sunteți aici pentru prima dată. Sper să mai veniți pe la noi. În Slobozia pentru prima dată. Super. Păi uitați așa, Sardenia, Carmen, Maluș, da, din Botoșani. Super. Italia, Pescara. Oh, super. Ok. Craiova, Alba Iulia. Recording in progress. Din Orăștie, bună seara, Chitila, Ilfov, Constanța, Arad, am zis Sardenia, ok, super, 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 Botoșani, iată, doamna Melinte, din Deva, doamna Maria Ardelean, ups, foarte bine, foarte bine. Mă bucur că ne revedem, nu în fiecare marți, dar ne revedem, Irina, Germania, București, da, domnul Ionel Tabără, mulțumim tare mult, către Germania. Bun, dragilor, cred eu că suntem suficienți pentru a începe tematica din seara aceasta. Ești la lumină? Că de aia suntem aici, să ieșim la lumină. Da, bineînțeles. E lumina stinsă. Așa, bun, mă bucur. Deci punem pe microfoanele pe mut și mă bucur foarte mult că ați dat curs invitației de astăzi. Încerc de fiecare dată să caut acele tematici care poate frământă pe unele persoane, acele probleme pe care frământă unele persoane și poate foarte multe persoane își pun anumite întrebări sau un alt aspect mă duce la experiența pe care o am cu clienții și oamenii cu care am intrat în contact în acești ani de când practic medicina holistică. Și aici vin întotdeauna să aduc, știu, noutăți referitor la ce ne poate perturba sănătatea. Dar astăzi am ales această tematică de a ne gândi la bucurie și de a ne crea starea de bine, pentru că până la urmă nu trebuie să așteptăm un ajutor din exterior. Adică să fiți acele persoane independente, așa cum eu am decis acum 30 și ceva de ani că voi fi independente de sistem, nu neapărat că în totalitate, dar cât se poate de mult să nu fim, iată, dependenți de sistem, de rețete, de farmacii, de vizite la medici și să căutați, cum și eu am căutat, acele informații care să-mi aducă să spunem, plus valoare în viața mea personală și în viața mea în viața familiei. De aceea, astăzi vom putea purta discuții pe această temă, pe partea de naturopatie, de modul în care noi putem să ne bucurăm în fiecare zi și să ne vieții fără medicamente și vreau să vă dau din experiența mea, pentru că am parcurs în acești ani foarte multe cazuri și am văzut foarte multe lucruri care de fiecare dată mi-au adus așa minge la fileu, în sensul că mi-am dat seama cât de mult oamenii
pot greși în multe situații sau pot fi debusolați datorită faptului că nu au o informație sau datorită faptului că nu sunt ghidați cum trebuie sau de către cine trebuie, fiind dependenți, așa cum vă spuneam, de sistem sau de un anumit medic sau de un anumit cabinet sau de o anumită farmacie sau fiind dependenți de medicamente. Bucuria ca formă de terapie, despre asta vom vorbi astăzi, pentru că este important să ne creăm starea aceasta în permanență, deci nu vorbim doar de o zi, de două, ci să căutăm să ne bucurăm de ceea ce avem, dar să ne creăm și terenul să ne pregătim terenul pentru vindecare. Deci vom vorbi despre ce se întâmplă în corp când emoțiile se liniștesc sau când identificăm acele emoții care ne perturbă starea de sănătate și vom vorbi despre cum natura ne oferă soluții reale pentru regenerare, pentru refacere, pentru echilibru. Deci nu vorbim în mod special doar de vindecare, pentru că aceasta înseamnă un parcurs, aceasta înseamnă un proces, ci de ceea ce trebuie să facem să ajungem până acolo. Pentru cei care nu mă cunosc și participă pentru prima dată la această conferință, sunt terapeut Alina Roibu, cu peste 20 de ani de experiență, sunt terapeut holistic în medicina energetică și în medicina holistică, trainer, formator și un promotor al acestui proiect pe care l-am început acum 7 ani, proiect Concept de Sănătate prin Nutriție Celulară. Sunt și director internațional EPL Go România, despre asta veți afla puțin mai târziu. Iată, spuneam că în peste 20 de ani de lucru cu oameni am văzut un tipar clar și un tipar care se repetă la foarte mulți dintre noi. Atunci când corpul nu cedează doar din faptul că suntem slabi, că suntem bolnavi. El cedează de fapt pentru că a dus prea mult. Ce înseamnă acest lucru? Cărăm după noi, din copilărie, poveri care pot fi ale noastre, pot fi ale părinților, pot fi ale strămoșilor noștri, poveri, emoții, traume, de când ne-am născut poate, și ajungem la o vârstă, iată, în care corpul nostru deja spune stop sau se blochează, efectiv, sau în corpul nostru se declanșează starea de boală. Deci corpul nostru nu neapărat că este bolnav doar pentru că este slab, pentru că așa ne-am născut, ci pentru că, iată, în viața noastră, în parcursul nostru pe pământul acesta, ducem prea multe. Și sunt, iată, tineri care îi vezi pe stradă și au o anumită poziție și merg, să spunem, aplecați, merg cu privirea în jos, cu privirea în pământ. Dacă te uiți pe stradă, vei vedea acești tineri, poate la 20-30 de ani, cu un comportament al unui om bătrân de 50-60 de ani. Asta ce înseamnă? Sunt acele traume sau acele emoții pe care el le-a preluat de la părinți și vă spuneam, din perioada chiar și intrauterină. Și atunci, ce trebuie să facem? Trebuie să înțelegem că lucrurile pot fi schimbate numai de către noi. Și cumva, iată, faptul că apar dureri de oase, dureri de articulații, pentru mulți oameni durerea deja a devenit ceva normal, adică omul trăiește cu această durere ani de zile, dureri de spate, dureri de genunchi, de umeri. Ne obișnuim cu această durere, eu personal nu am dureri, dar sunt persoane care au aceste dureri, o tratăm cu medicamente, o ignorăm și de foarte puține ori ne întrebăm de ce este durerea acolo, ce se întâmplă în corpul meu de această durere se menține. Și de ce vine această întrebare și e important să vă puneți, pentru că corpul nostru în general, și nu numai mă refer doar la corp în ansamblu, iată, mă refer și la sistemul nostru osteoarticular, nu este doar un corp, un sistem fizic, da? Un sistem mecanic. El îi susține,
toată greutatea emoțiilor noastre, responsabilitate, stres, frică, control, nevoia de a fi puternici. Aici vreau să vă dau un exemplu și vreau să vă dau chiar un exemplu personal în perioada când făceam foarte multă terapie Bowen. Atunci când intri în contact cu foarte multă lume, există posibilitatea să preiei foarte mult de la un pacient sau de la un client. Făcând terapie, la un moment dat, unei doamne care avea o durere în umărul drept și pe care o avea de foarte multă vreme și nu ceda nici la antiinflamatoare, nici la analgezice și în fizioterapie a făcut, m-am trezit după ce doamna și-a încheiat ședințele, m-am trezit eu personal cu acea durere în umăr. Și să știți că acea durere nu a cedat după un protocol de terapie. Făceam terapie, dar revenea acea durere și făceam terapii alternative, terapii naturale. Și atunci întrebarea mea este de ce această durere mă urmărește, da? Și a fost această durere timp de 1 an și jumătate aproape, pentru că nu foloseam nici unguente, nici medicamente sau anumite suplimente care neapărat să elimine această durere. Și întrebarea mea a fost de ce este această durere acolo? De ce îmi trece pentru un moment sau pe timpul terapiei și revine? Pentru că nu am identificat cauza. Cauza am identificat-o mai târziu, dar o să vă spun despre asta un pic mai târziu ca exemplu, da? Să vedeți ce s-a întâmplat, de fapt, cum am reușit să scap de această durere, da? Bun. Deci, adevărul pe care noi îl ignorăm tot timpul, da? Ce facem greșit fără să ne dăm seama? Căutăm, iată, soluții în exterior cu unguente antiinflamatoare sau căutăm răspunsuri la medic și așteptăm de la medic să ne dea ori un diagnostic, ori să ne dea un program de terapie. Ne adaptăm la oboseală, ne adaptăm la rigiditate, ne adaptăm la lipsa de energie pentru că corpul este inteligent și poate face acest lucru, deci acceptăm starea de epuizare ca pe ceva normal, trăim pe pilot automat, foarte mulți dintre noi funcționăm fără să fim cu adevărat prezenți și confundăm acest funcționez, da, cu trăiesc cu bucurie, da? Deci noi funcționăm pe pilot automat. Deci supraviețuirea nu este același lucru cu viața. Deci nu lipsa soluțiilor ne țin pe loc, ci lipsa unei stări corecte din care să acționăm. Adică să ne creăm starea de care spuneam, acea stare de bucurie, să identificăm cauzele și să creăm starea, terenul pe care corpul nostru poate începe să înflorească, să se bucure, să aibă, iată, o stare de bine, să eliminăm poate un diagnostic, să reducem o inflamație, să reducem durerea sau să eliminăm durerea. Iată, de aici e important, de a schimba această stare, da? Starea din care trăim, de fapt, și modul mental în care trăim ne modelează corpul. Corpul urmează starea, nu invers. Adică putem consuma alimente de cea mai bună calitate, putem fi vegani ani de zile, putem și am făcut statistica asta prin consultațiile pe care le-am făcut persoanelor care au grijă de corpul lor, dar starea emoțională influențează în procent de peste 95% și postura, și mobilitatea, și energia zilnică, și capacitatea de regenerare a corpului, pentru că, iată, ce este starea de bucurie, de fericire? Bucuria relaxează, încordarea blochează și echilibrul susține vitalitatea. Deci noi trebuie să ne ducem în acea zonă în care să creăm starea, pentru că starea creează corpul. Bun. De ce bucuria, iată, nu este un moft? Da? Vreau să fiu bucuros sau nu? Bucuria, de fapt, este o stare biologică și energetică, este o emoție care schimbă frecvența corpului, care activează procesele naturale de regenerare,
care susține flexibilitatea fizică și mentală, care reduce uzura emoțională zilnică, pentru că există acel stres oxidativ care se așează în corpul nostru și pe care foarte greu îl scoatem, da? Și tot această bucurie, această emoție pozitivă creează coerență între minte, emoții și corp. Adică există o legătură permanentă între ceea ce gândim și corpul nostru, între emoțiile pe care le avem în fiecare zi, pe care le experimentăm și acei factori stresori care vin în fiecare zi către noi, de fapt, dezechilibrează toată energetica corpului și nu mai există această coerență între minte, emoții și corp. Deci bucuria nu vine când totul este perfect, este totul roz. Bucuria, de fapt, creează terenul propice pentru ca lucrurile să se așeze, pentru ca corpul nostru să se vindece, pentru ca o boală să intre în remisie. Deci bucuria, de fapt, este o frecvență. Frecvența aceasta ar trebui să o avem cu toții. Nu este foarte simplu, da? Am vrea să fim cu toții bucuroși, dar în seara aceasta eu vă dau câteva sfaturi, câteva direcții care să vă ajute să puteți să vă creați această stare de bine, stare de bucurie. Și iată care sunt capcanele care ne scot din starea de bucurie. Ce ne sabotează zilnic? Adică fără să realizăm, nu ne dăm seama, cei factori stresori de care spun eu. În primul rând, gândirea rigidă. Ei, așa sunt eu, asta este, asta nu se poate. Deci o gândire, dacă vreți să spunem așa, de a opune rezistență în tot ceea ce vine către persoana noastră, da? A fi rigidă și în gândire, asta înseamnă rigiditate și în articulații, și în oase, sau încăpățânare, de exemplu. Iată, este o stare, da? Supra-solicitarea continuă, adică fără pauze de reîncărcare. Oamenii sunt pe pilot automat, majoritatea, mulți nu-și permit poate un concediu, nu-și permit un weekend și funcționăm ca acel hamster care se învârte în cușca lui, în rotița aceea și se învârte tot timpul în aceeași direcție. Da? Deconectarea de corp, adică trăim doar în minte, ne facem planuri pe ziua de mâine, dar la corpul nostru ne gândim să-i oferim ceva bun. Și asta este un lucru general, să știți că eu mă regăsesc de multe ori în aceste, cum ar veni, tipare, da? Cădem toți în aceste capcane, nu este vorba doar de cineva anume. Iată, lipsa acestor ritualuri de încărcare, pentru că multă lume nu știe să își facă timp, nu știe să facă să spunem, o meditație, nu știu să se roage sau nu își găsesc timp pentru asta, adică să creăm acel echilibru mental, da? De asemenea, un alt aspect foarte important este că ignorăm toate semnalele subtile, adică corpul nostru, să știți că ne dă semnale cu mult înainte de a se instala starea de boală, cu foarte mult timp înainte, chiar și cu 2, 3, 5 ani, dar sunt semnale subtile. Și nu ascultăm aceste avertismente și boala se instalează pe tăcute. Deci nu numai evenimentele ne afectează, ci modul în care rămânem blocați în ele. Adică am avut o traumă, am avut un șoc emoțional, nu reușim să ieșim de acolo, ceea ce este foarte greu. Adică mintea ne joacă feste și trebuie să avem o capacitate foarte mare de înțelegere, de înțelepciune de asemenea, ca noi să ieșim din acel blocaj. Dar schimbarea începe, iată, cu informația corectă. Adică informația pe care o primiți în seara aceasta și poate și alte informații care pot veni către dumneavoastră, de aceea trebuie să fiți deschiși, schimbă starea. Iar starea schimbă viața. Deci, când vom înțelege cu toții de ce corpul nostru reacționează, cum emoțiile se imprimă în memoria noastră celulară aceste emoții, ca pe un CD, ca pe un disc, dacă vreți așa. Cum se creează dezechilibrul? Iată, să ne punem întrebări. De ce? Cum? Când? Apare puterea alegerii, sunteți proprii dumneavoastră vindecători, dacă vreți, pentru că
puteți face alegeri înțelepte, iată, ca eu, cum am făcut eu să mă îndrept către medicina naturopată acum 30 de ani, da? Am renunțat la tot ce înseamnă medicație chimică, să vă faceți o claritate în minte și să în felul acesta va dispărea și lupta aceasta pentru a vă lupta cu boala. Noi nu trebuie să ne luptăm cu boala, deci noi trebuie să o înțelegem, da? Deci nu ești blocat, nu ești blocată, ci ești doar neinformat corect. Adică informația înseamnă, și am mai spus acest lucru, înseamnă putere. Dacă dumneavoastră veți căuta, veți cerceta, veți deschide mintea către informații noi, pentru că trăim acum într-o epocă în care totul se întâmplă foarte repede. Avem nevoie de schimbare, pentru că dacă nu suntem dispuși să facem schimbări, vom rămâne înțepeniți într-o zonă veche, în paradigme vechi, care ne vor duce către boală, către blocaje pe care nici medicina clasică nu le va putea elimina, da? Mai mult, de ce remediile naturiste fac diferența? Și iată, vă spuneam că am îmbrățișat această latură a medicinei naturopate, nu doar ce ei contează, adică ce înghiți, ce pastile ei, ci din ce stare. Adică degeaba îți recomandă un terapeut un produs bun sau ceva bun pentru tine dacă tu nu ești pregătit să primești acea informație, dacă tu nu conștientizezi că este spre binele tău. Dar oare o să-mi facă bine? Prostii, da, am mai încercat, dar câte am încercat? Foarte multe am încercat și oamenii tind prin prisma emoțiilor negative și a experiențelor negative să judece și să renunțe, iată, la ceva ceea ce ar putea să le schimbe viața. Deci, remediile naturiste susțin reglarea din interior, revin deci la ele, da? Acționează foarte fin la nivel informațional, lucrează cu corpul, nu împotriva lui, sprijină adaptarea, deci adaptarea corpului la factorii stresori și nu forțarea. Deci corpul răspunde diferit atunci când primește un sprijin, când nu primește presiune, când nu forțăm cu medicamente sau cu proceduri invazive. Da? Iată, chimioterapia este o procedură invazivă, este o procedură care creează foarte multă aciditate, care dă peste cap toată biochimia corpului, care aduce foarte multă inflamație în corp. Da, iată, așa mi-a venit în minte, o procedură invazivă. Dar sunt și alte proceduri, poate mai blânde decât chimioterapia, dar care fac rău corpului. Da? Bun. Care sunt cele 5 formule naturiste sau 5 formule care susțin această stare de bine? Eu astăzi vreau să vă spun despre 5 formule care susțin echilibrul emoțional, care susțin relaxarea profundă, care susțin claritatea mentală, care susțin vitalitatea zilnică și starea de tinerețe din interior. Deci nu vom vorbi despre a lua ceva, de a înghiți ceva, ci despre a susține o stare. Și lucrul acesta îl putem face atunci când suntem deschiși către, vă spuneam, către lucrurile simple, către naturopatie. Și mai mult, spuneam de acest teren pe care trebuie să-l pregătim. Pentru că indiferent de ceea ce veți face dumneavoastră după această prezentare, în condițiile în care poate aveți probleme de sănătate sau poate nu aveți, nimic nu se va întâmpla dacă nu acceptați, iată, schimbarea. Deci schimbarea vine din interior către exterior și de aici trebuie să pornim procesul de vindecare. Cum ajungi la starea de bucurie, să zicem, permanentă sau, hai să spunem, o stare de bucurie pe care să o menținem? Pași simpli, dar esențial. Da? În primul rând, conștientizăm starea din care trăim. Adică în ce stadiu sunt eu acum? Ce fac eu greșit? Ce îmi perturbă mie echilibru zilnic?
Alegi zilnic reglarea, nu compensarea cu medicamente sau negarea, de asemenea, că nu sunt bolnav, lasă că o să văd eu sau alegi zilnic să-ți reglezi corpul, conștientizând ce se întâmplă în interiorul tău. Îți susții corpul cu soluții naturale, fără să apelăm repede la farmacie, la analgezice și antiinflamatoare, pentru că vom vorbi despre, și am început și să vorbim despre sistemul osteoarticular, da? Creăm obiceiuri noi, cu pași mici, dar creăm obiceiuri noi, ritualuri mici, de asemenea, căutăm fiecare dintre noi să vedem ce ni se potrivește. Nu vă luați întotdeauna numai după sfatul medicului sau sfatul unui nutriționist sau sfatul unui trainer personal în sala de gimnastică. Nu, trebuie să căutăm acele soluții care vă aduc echilibru, nu stres. Da? Și să fie constante aceste obiceiuri. Și, bineînțeles, să vă respectați ritmul, pentru că fiecare corp are ritmul lui biologic, are modul său de a funcționa. De aceea, nici tratamentele sau terapiile alternative, cât sunt ele de bune, și sunt foarte multe terapii și proceduri alternative care nu funcționează la fel la toată lumea. De ce? Pentru că corpul are ritmul său, își declanșează propriile mecanisme de autovindecare în timp diferiți. Deși o persoană poate lua un remediu astăzi și să aibă din primul moment o reacție, alții pot avea peste 3 ore, alții peste o săptămână, alții chiar peste 3 luni. Și foarte mulți, bineînțeles, că renunță, da? Dar pentru că nu își ascultă corpul și nu au răbdare cu ritmul biologic al corpului. Deci bucuria, iată, nu se caută, nu am pus întâmplător această imagine de a căuta prin pădure, deci în natură se construiește. Deci bucuria se construiește cu lucruri mici, cu pași mici, dar cu ce? Cu constanță, prin practici zilnice care susțin echilibru, cu blândețe, adică nu venim cu tratamente agresive, cu compasiune față de tine și de procesul pe care trebuie să-l înțelegem, procesul de refacere, de regenerare, cu claritate, adică să înțelegem profund nevoile noastre, de ce are corpul nostru nevoie, și echilibru, armonie, de fapt, între toate aspectele vieții, să căutăm să facem aceste lucruri cât mai mult, adică nu vom fi, să spunem, atât de, cum să spun, de corecți, poate, din primele zile, atunci când vom începe să facem acest proces. Dar dacă există perseverență, cu siguranță vom reuși. Deci, starea pe care o menții, de fapt, este starea noua ta normalitate. Deci aici trebuie să ajungem, da? Ce se schimbă, iată, după această informație pe care ați primit-o astăzi și pe care le-ați mai primit și în evenimentele trecute și pe care o să le primiți și în evenimentele următoare, dacă o să vă placă să fiți alături de noi. Nu vei mai privi la fel, adică vei înțelege că corpul nostru este un partener, nu un adversar, da? Emoțiile noastre le vom înțelege ca mesaje, nu ca probleme. Oboseala o vom recunoaște ca semnal, nu ca slăbiciune. Rigiditatea o vom trata la cauză, nu doar la simptom, da? Iar soluțiile naturiste le veți folosi conștient, nu aleatoriu. Adică azi vreau, mâine nu vreau, dar să încerc, dar să vedem. Deci nu se poate așa. Deci nu avem nevoie de mai mult, avem nevoie de altă stare în care să trăim, adică să ne creăm acel teren de bucurie. Și iată că vă recomand să vă creați starea de bucurie permanentă, cât se poate, să fiți pozitivi și lăsați corpul să facă restul, pentru că va face, dacă voi vă veți schimba vibrația, veți trece de la o vibrație joasă, unde există furie, mânie, supărări permanente, la stare de bucurie, de, să spunem, recunoștință, de calmitate, da? Veți schimba frecvența. Bucuria este o alegere, starea este cheia către vindecare și natura
va susține acest proces și avem cu ce. Deci asta vă recomand să faceți și ajungem la subiectul meu preferat, de ce plantele au un rol esențial în echilibrarea corpului. Plantele nu tratează, în schimb, reglează tot organismul, sistemul, tot sistemul nostru interior de emoții, toate sistemele fizice, da, cardiovascular, sistemul digestiv, sistemul reproducător, ne ajută foarte mult plantele, pentru că ele nu sunt agresive, au capacitatea de a se adapta conform nevoilor noastre. Și aici intervenim cu ceea ce ne poate oferi ce ne pot oferi plantele, da? Dincolo de ceea ce știm deja. În primul rând, plantele sunt surse naturale de informație biologică. Sunt regulatori ai proceselor interne, așa cum vă spuneam mai devreme, sunt mesageri între corp și mediul natural, da? Pentru că, iată, ele conțin fitonutrienți, conțin enzime, conțin oligoelemente, conțin antioxidanți și conțin informație vie, recunoscibilă de celule. Adică, informația aceasta trebuie să ajungă la celule și vreau să vă spun că un grup de cercetători au descoperit, da, cum anumite plante, și foarte multe, dar anumite plante create în anumite formule, pot reprezenta informație vie pentru celulele corpului nostru, pentru a identifica ce? Acele probleme care pot fi înmagazinate în memoria noastră celulară, chiar de acum 10 ani, 15 ani. Și surpriza este că atunci când o persoană se îndreaptă către această parte de a asocia într-un program terapeutic, iată, remedii care au la bază informație, vor descoperi că au avut poate în trecutul lor o problemă pe care au suprimat-o cu medicamente, cu injecții, da, cu tratamente diverse, care a fost considerată tratată sau poate chiar a fost tratată, dar au rămas a rămas informația acolo, că acolo, la un genunchi, a fost o problemă cândva, am avut o întorsă, am avut o căzătură la un șold, am avut, eu știu, lichid la genunchi sau am avut o operație de asemenea. Iată, plantele, având această informație și datorită acestui grup de cercetători, am descoperit formulele care pot identifica aceste blocaje chiar de acum 10-15 ani. Pentru ce? Pentru a corecta, pentru a schimba informația eronată care există în memoria celulară și a redobândi, de fapt, un corp cu informația corectă. Deci corpul recunoaște plantele pentru că el a evoluat, de fapt, împreună cu ele. Rolul real al plantelor în corp este să susțină adaptarea organismului. Ajută corpul să-și regăsească echilibru, oferă suport, nu forțare, lucrează pe fond, pe teren, adică, da, pe stare, nu pe mascarea semnalelor. Dacă folosim produse de calitate, dacă folosim plante de calitate, da, nu orice ceai poate face acest lucru, contează foarte mult cum sunt cultivate, unde sunt cultivate, cum sunt păstrate, cum sunt uscate și așa mai departe. Dar, în general, dacă ar fi să ne uităm la ceea ce fac ele acționează în primul rând pe sisteme, pe sistem nervos, pe sistem hormonal, osteoarticular, pe metabolism celular, echilibru emoțional, pe tot ceea ce înseamnă, iată, resetare, regenerare. Plantele nu forțează corpul, îl ghidează. Ideea este următoarea. Câți dintre noi reușesc să se adapteze la un program terapeutic cu plante? Întrebarea o repet, câți dintre noi reușesc să se adapteze sau să-și creeze, la recomandarea cuiva sau din cunoașterea personală, la un program
cu plante medicinale. Câți dintre dumneavoastră și câți dintre noi avem puterea să ducem un program terapeutic, un program fitoterapeutic, pentru că eu sunt și fitoterapeut, să știți, la bun sfârșit, ca un program terapeutic pentru a rezolva o anumită situație. Foarte puține persoane. De aici intervine noutatea. De ce formele clasice nu mai sunt suficiente pentru stilul de viață actual? Deci, nu că nu sunt bune, dar formele clasice pe care le știm, ceaiurile, tincturile, gemoderivatele, capsulele, tabletele, da? Ele nu sunt greșite sau nu sunt bune, dar absorpția este de foarte multe ori limitată. Și aici nu intervin în detalii pentru că aș avea foarte multe de povestit. Depind foarte mult de tehnologie. Adică dacă putem extrage substanțele active care să ajungă la celule, atunci da, putem spune că avem o plantă bună sau un produs bun. Depind foarte mult de digestie, da? Pentru că, iată, absorpția este limitată datorită unei digestii proaste. Acționează multele lent. Nu ajung întotdeauna la nivel celular profund să hrănească celulele, care sunt bateriile corpului. Nu țin cont de stresul modern și de supra-solicitare, da? Deci, nu planta este problema, ci forma în care o folosim. Și aici avem pe piață o multitudine de suplimente nutritive, care sunt foarte multe suplimente bune, dar se remarcă, poate, din cunoașterea mea personală, doar câteva produse sau câteva companii care produc, să spunem, produse de calitate, având la bază aceste considerente și mult mai mult decât atât. Da? Și atunci, de ce avem nevoie ca noi să ajungem cu informația, cu hrana la nivel celular? De ce este nevoie să facem o nutriție inteligentă? Pentru că asta trebuie să facem, da? Corpul nostru, astăzi, în secolul 21, iată, în anul 2026, este mai stresat. Stresul este la cote foarte înalte. Presiunea noastră, presiunea constantă a vieții moderne și la care nu fac față foarte mulți oameni, este și lipsa aceasta de adaptare, corpul este mai intoxicat, expus la toxine din mediu, din alimente, din apă, corpul este mai obosit energetic, epuizare la nivel profund, la nivel celular, este mai deconectat de ritmurile naturale, deconectat de univers, de sursa divină, de Dumnezeu, cum vreți să spuneți, da? Deci este și pierderea sincronizării cu natura, pentru că nu ne mai conectăm cu natura, stăm în blocuri de oțel, cu sticlă, cu blocuri înalte, cu totul electric, cu antenele acestea care 5G și așa mai departe și tot ce este poluarea asta fonică și nu numai, da, electromagnetică, și atunci ne minunăm că ne îmbolnăvim. Păi ne îmbolnăvim că avem atâția factori care ne bombardează corpul. De aceea avem nevoie de formule să ne ajutăm, formule din plante, din formule suplimente, dacă vreți, așa, cu biodisponibilitate crescută, cu absorpție rapidă, cu acțiune la nivel celular, cu informație clară pentru celule. Deci celula este deșteaptă, ea are inteligență, cum și corpul nostru, da? Celula decide dacă ceva funcționează sau nu. Adică tot ce se strică, de fapt, se strică de la nivel de informație și la nivel de celulă. Și atunci trebuie să intervenim unde? La sursă, direct la cauză, da? Ce înseamnă formă inteligentă de nutriție celulară? Pentru că foarte mulți dintre noastre care sunt pentru prima dată o să spună că nu vorbesc o limbă corectă și că sunt poate termeni noi pentru dumneavoastră. O formulă inteligentă înseamnă că combină plantele cu micronutrienți esențiali. O formulă inteligentă folosește tehnologii moderne de extracție a substanțelor active. O formă inteligentă de nutriție respectă ritmul biologic al corpului. Livrează informația direct către celule, se adaptează nivelului de stres, identifică
deficitul energetic, pentru că putem să nu fim bolnavi, dar noi să fim într-un deficit energetic și dezechilibrele care se instalează înainte de a fi diagnosticați, da? Susține reglarea, nu dependența. Și nu mai vorbim despre a lua ceva să ne treacă sau să ne amelioreze, ci despre a hrăni celula corect. Deci dacă noi hrănim celulele corect, corpul nostru intră în acea etapă de resetare și de regenerare celulară. Dar dacă facem ce trebuie, da? Trecerea aceasta de la clasic, da, la inteligent, de fapt, intervine atunci când există o schimbare de mentalitate. Și vă spuneam că trebuie să fim pregătiți la schimbări. Iau ceva când am nevoie, asta este un tipar, da, pe care, sau un obicei, dar eu trebuie să mă gândesc altfel, susțin echilibru zilnic. Ceaurile le luăm ocazional, că nu avem timp să ne facem toată ziua ceaiuri și să umblăm la muncă cu sticluța și cu să bem la oră, da? Deci aici avem nevoie de nutriție celulară constantă. Aștept să apară boala, aștept să apară dezechilibru, nu mă doare nimic. Păi ce? Dacă nu mă doare, eu sunt sănătos. Sau dacă analizele de sânge ies bune, eu sunt sănătos. Este greșit total, total. Mențin starea de bucurie și vitalitate, iată, ca să nu apară dezechilibre. Deci, prevenția, de fapt, ce facem și astăzi noi, este vorba de prevenție și prevenția reală trebuie să înceapă la nivel celular. Și plantele rămân fundamentul. Nu putem face o nutriție celulară cu alimente care sunt moarte, iată, întotdeauna trebuie să ne gândim și la asta, că ele stau în galantare luni de zile și numai transportul pe unde cât timp fac și așa mai departe, nu mai au nici energie, nu mai au nici nutrienții necesari, plantele rămân fundamentul. Forma în care le folosim, de asemenea, face diferența. Da, ori vrem să bem ceaiuri toată viața, dar nici aici nu este bine să bem, iarăși nu intru în detalii, ci trebuie să avem această schimbare de mentalitate de la tradițional la ceva inteligent și există și astăzi și veți vedea aceste formule inteligente, de la simptom, să nu fim legați de simptomatologie, la stare și de la reacție la prevenție. Deci, în continuare, vreau să vă arăt cum pot fi susținute aceste principii prin 5 formule, dar o să vă spun mai multe, dar 5 formule, să spunem, de bază pentru tematica noastră de astăzi, de a menține bucuria și de a oferi corpului, iată, bucuria aceasta ca oasele, ca sistemul nostru articulat să vă spună mulțumesc, aceste 5 formule care lucrează exact la acest nivel profund, da? De informație, de energie, de nutriție. În seara aceasta vorbim despre remediile acumulate. Pentru cei care nu au auzit niciodată, ele se numesc drajeuri Accumulit sau drajeurile APL Go, dar în spatele acestor drajeuri sunt remedii, de fapt. Aceasta este formula corectă pentru că nu sunt simple drajeuri, ci sunt remedii care declanșează procesul de regenerare celulară, având la bază tehnologia Accumulit SA, care aparține companiei Egeo Product Line, APL Go. Aici vorbim despre o tehnologie anti-îmbătrânire. Datorită acestor cercetări care s-au făcut în Europa de către un grup de cercetători, iată, am avut acces acum 7 ani de zile la aceste drajeuri, la aceste remedii, care de fapt reprezintă o hrană inteligentă pentru celule, o nutriție celulară sublinguală. Adică întregul set de aminoacizi, minerale și vitamine într-un singur drajeu. Reactivarea, iată, corpului, resetarea acestuia, da? Pentru că compoziția acestor remedii este din plante medicinale, din plante aromatice, condimente, din vegetale, din semințe și cu ajutorul acestei tehnologii, de fapt, noi ducem nutrienții către celule și potențăm
acțiunea acestora de mult mai multe ori. Adică nu e vorba doar de compoziția în sine, ci prin tehnologia acumulit, care înseamnă acumulare la putere și stocare a energiei, aceste remedii au potență maximă, adică poate să fie și de câteva ori puterea unui extract din semințe de dovleac sau puterea foarte mare a armurarului. Adică nu vorbim de o concentrație mică. Prin tehnologia acumulit, de fapt, s-a concentrat puterea substanțelor active și s-au încărcat aceste remedii, aceste drajeuri cu informație și energie, de fapt energie cu ce? Cu electron, prin procesul tehnologic care aparține companiei Egeo Product Line. Deci, facem o restructurare a întregului corp pentru că avem cu ce? Adică avem această nutriție inteligentă. Vreau să faceți cunoștință cu primul produs și primul remediu se numește Relax, care după denumire ar fi relaxare, da? Dar el este mult mai mult decât atât, este unul din remediile mele favorite. De ce? Pentru că observația mea a fost de la începutul introducerea acestor remedii pe piață în România, că ele nu doar relaxează, ele dau semnalul corpului de a se deschide, de a se regla din punct de vedere emoțional și de a crea acel teren de care vorbeam mai devreme, terenul acela de relaxare, bucurie, conștientizare, liniște, calmitate și de a identifica foarte rapid acele zone din corpul nostru care sunt în deficit energetic și deficit nutrițional. Ceea ce face relaxul este acea resetare mentală de care avem cu toții nevoie. Pentru că suntem cu toții, sau aproape toți, sau o parte foarte mare, blocați. Blocați în tipare, în emoții de care nu mai putem scăpa, în șocuri, în traume. Acestea blochează, de fapt, procesul de vindecare. Putem să luăm pastile cât doriți dumneavoastră, la recomandarea celor mai buni medici, celor mai buni oameni de știință. Dacă corpul nostru este blocat din punct de vedere mental, emoțional, nici medicamentele nu-și vor face treaba și nici produsele naturiste. Doar că, iată, acest grup de cercetători au găsit formula prin care să aducă plante adaptogene în compoziția, de fapt, a tuturor remediilor Egeo Product Line sau remediilor EPL. Sunt 19 formule, adică 19 tipuri de remedii și fiecare tip de formulă să aibă capacitatea de a se adapta, în primul rând, nevoilor corpului și, în al doilea rând, de a identifica deficitele energetice și nutriționale. Iar relaxul este primul butonaj pe care trebuie să apăsăm dacă vrem să ne creăm starea de bucurie, dacă vrem să creăm acel teren de vindecare. Relaxul, ce am făcut? Ups, nu l-am, s-a șters? Cred că s-a șters, dar o să revin, probabil o să intru la final ca să vedeți formula de compoziție acestui produs. Deci relaxul este primul remediu pe care vi-l recomand pentru că aduce liniște, aduce echilibru, aduce stare de bine și declanșează procesul de regenerare, de refacere. Pentru cei care sunt devitalizați, iată, sunt persoane care, pe lângă faptul că sunt foarte încărcați emoțional,
poate o rigiditate emoțională, poate, iată, încăpățânare sau, vă spuneam, opune rezistență la schimbare, dacă facem deblocarea cu relax, putem interveni în situațiile în care o persoană, de exemplu, este foarte, foarte devitalizată, da? Nu are forță interioară, nu are acea energie, da? Ca corpul să se refacă, aducem un aport de nutrienți concentrați prin produsul grow. Grow înseamnă a crește, da? Dar e mult mai mult decât a crește, ci vorbim de un suport pentru sistemul imunitar, un suport pentru a deschide chakra inimii. Este vorba de o acțiune profundă la nivel subtil pe zona energetică, hrănește corpul, hrănește celulele, iată, cu extract de merișor, cu extract de scoruș, cu extract de rodie, cu coacăz, cu aloe vera, cu extract de castravete amar, da? Care ajută foarte mult și în glicemie ridicată, cu mușețel, da? O persoană care, iată, este în depresie, în stare de apatie, care este devitalizat, poate în astenie de primăvară, în astenie de iarnă, sau care pur și simplu are o anumită vârstă, sau care are o imunitate foarte scăzută, da? Foarte scăzută. Nu reușește, de exemplu, să, prin toată medicația chimică, iată, poate a avut și un virus, are nevoie de grow, de a-și susține imunitatea și de a crește vitalitatea celulară. Deci, primul remediu pe care îl recomand este relax, care are banană, care are mușețel, da, care aduce și un aport de nutrienți pentru calmarea inimii, a bătăilor inimii, adică a tensiunii arteriale, care reglează glicemia, relaxul, care ajută foarte mult în reglarea somnului, în liniștirea minții noaptea, da, și deblocarea sistemului neuromuscular, adică acele persoane care sunt rigide, înțepenite, pot avea rezultate cu un singur drajeu de relax. Și acest lucru se poate întâmpla foarte repede sau într-un program terapeutic de câteva luni de zile, dar rezultatele se vor vedea garantat și mai devreme. Iată, putem să deblocăm articulațiile, oasele cu un singur sau două drajeuri pe zi de relax. Dar dacă mai venim alături de relax cu acest grow, care ne dă vitalitate, care ne ajută să avem energie, să ne mișcăm mai repede, să avem chef de viață, acest lucru îl facem cu grow, o combinație, da? Adică nu mergem doar cu un singur remediu. Și un alt remediu pe care vi-l recomand în procesul acesta de a ne dobândi stare de bine, de a ne conecta cu sinele interior, de a ne conecta cu divinitatea, de a crea acel aha, poate, uite de ce nu mă vindec, sau uite că nu mai sunt atât de nervoasă, uite că sunt mai calmă, nu reacționez așa la stres, nu mă mai enervează soacra, nu mă mai enervează șeful la muncă. Oare ce se întâmplă cu mine? Sunt mai calmă, sunt mai detașată. Acest lucru se întâmplă și cu relax, dar se întâmplă și cu happy. Pentru că happy are o compoziție foarte complexă de plante adaptogene care ridică vibrația și nivelul de vibrație, frecvența. Ne ridică frecvența mult, mult peste ceea ce putem noi să ne imaginăm. Adică nu am reușit să ne ridicăm frecvența doar cu un ceai de mușețel sau poate cu un ceai de lavandă sau, eu știu, poate talpa gâștii de asemenea, care este pe relaxare, sau floarea pasiunii, da? Nu reușim dintr-o cană sau două căni de ceai să ne ducem pe așa o frecvență. Pe când aici avem puterea concentrată a acestor plante adaptogene care fac minuni de foarte multe ori. Și de aceea avem îndrăzneala și curajul să vorbim despre ele, pentru că nu le veți înțelege
decât dacă participați la conferințele noastre, pentru că pe site nu avem cum, și pe site-ul oficial și pe site-ul pe care îl avem noi ca și comunitate, nu putem pune aceste detalii, pentru că ele vin din observația mea personală, din observația partenerilor și acelor oameni care consumă, care au grijă de oameni, care recomandă, da? Pentru că suntem o echipă foarte mare, care deja de 7 ani consumăm aceste produse și care am învățat din experiență, dar și din experiența celor care au venit înaintea noastră, cum acționează aceste produse. Dar cumva ideea este că nu veți găsi aceste informații așa cum le primiți astăzi detaliat în nici o altă parte, da? Nici pe site, nici în alte părți. Iată că produsul Happy are extract din semințe de cânepă, are cannabisul, da? Adică e vorba de extract de cannabidiol, care ajută foarte mult la inflamație, la durere, are extractul de banană, are extractul de pasiflora, de lemn dulce, de curcuma, de mușețel, extract de pere, extractul de cătină, extract de ginkgo biloba și extracția asta nu este una întâmplătoare, este extracție prin ultrasunete pentru a se păstra substanța activă și informația. Deci este cel mai nou procedeu de extragere a substanțelor active care nu lezează, iată, membrana celulară a plantelor și fructelor, ci extrage, o face permeabilă ca să poată fi extrasă acea substanță activă. Deci Happy este al treilea remediu pe care vi-l recomand și acest trio, Relax, Happy și Grow, poate fi un trio de început pentru orice persoană care este în depresie, în anxietate, în atacuri de panică, în copii, iată, cu probleme, cu autism, de asemenea, copii cu sindrom Down, de asemenea, persoane care sunt cu boli autoimună, cu scleroză multiplă, cu poliartrită reumatoidă, cu probleme de oase, cu osteoporoză, gonartroză, coxartroză, fac minuni aceste 3 remedii ca prim pas de a crea acea stare, de a crea mediu propice regenerării și a vindecării. În același ritm, poate să începeți cu acestea 3, iată pe sistemul osteoarticular un produs care face minuni și care ajută la regenerarea oaselor, a cartilajelor, la producerea de lichid sinovial, este slide-ul. Slide-ul este un remediu de top în compania APL Go pentru că ajută chiar la regenerare, de fapt declanșează din interior procesul de regenerare a cartilajelor. Și dacă vă duceți la un medic să întrebați acest lucru, vi se va spune că oasele nu se regenerează, că singura metodă este să luați calciu, nu știu ce, magneziu, tot felul de suplimente, până în punctul în care, dacă nu se rezolvă, operațiile sunt singura soluție. Dar până atunci, recomandarea mea este să încercați aceste remedii. Pentru că operațiile înseamnă, iată, și orice operație înseamnă o traumă pentru corp, pentru minte și de multe ori pot fi cu reușite sau fără reușite. Adică nu neapărat că întotdeauna există rezultatele așteptate. Și atunci, haideți să intervenim clar, simplu, benefic pentru corpul nostru, cu remedii care pot să ne schimbe starea de bine și starea și să declanșeze procesul, iată, de refacere, de regenerare, de vindecare. Slide-ul se adresează oaselor, articulațiilor, se adresează țesturilor conjunctive. De aceea, noi când facem o terapie cu slide, avem rezultate în tot ceea ce înseamnă probleme de mușchi, de fascii, de ligamente, de cartilaje, da, de oase articulației. Mai mult, slide-ul curăță articulațiile. Deci toate persoanele care sunt înțepenite, care au ciocuri la nivel de coloană, ciocuri la articulații, la mâini, au monturi,
vor resimți dureri chiar accentuate, aș putea spune. De ce? Pentru că ele se duc țintit acolo unde aveți problema, care poate să fie într-un stadiu incipient sau poate să fie într-un stadiu de stagnare sau ceva vechi, da? Cu mult timp înainte. Și atunci facem curățenie cu slide. El curăță foarte mult articulațiile. Mai mult, cu slide deblocăm, curățăm bronhiile, plămânii, persoanele care sunt, iată, în perioada aceasta de sezon, de iarnă, răcesc, tușesc, sau sunt foarte sensibile, au pneumonie, tuse seacă, tuse cu secreții, mai ales când este tuse seacă, noi nu trebuie să luăm antitusive, da? Noi trebuie să deblocăm plămânii, să expectorăm ceea ce este în interior, acumulare de mucus, foarte mult mucus. Și slide-ul face acest lucru, da? Deci ne ducem către a ajuta corpul și să-l deblocăm. Deci slide-ul face minuni în aceste situații pe care vi le-am expus mai devreme. Are curcuma, are extract de ghimbir, are fraj de pădure, are lemnul dulce, are gheara mâței, da, sau așa se mai spune, ceaiul verde, are pere, extractul de pere, dar toate la un loc reprezintă o formulă inteligentă pentru regenerarea articulațiilor. Alături de slide vine stopul, care este neapărat bine să-l consumați. De ce? Pentru că este antiinflamator, analgezic și scade foarte mult aciditatea din corp, reduce, iată, vă spuneam, inflamația și ajută foarte mult persoanele care au dureri de spate, dureri de oase, iată, dureri de mâini, dureri de cap, orice tip de durere, pentru că este cu rol antiinflamator analgezic. Și aici venim cu acest stop. Ele se iau la început pentru că sunteți, să spunem, persoane care n-au mai încercat aceste produse, ele se iau separat. Nu le luați împreună, da? Pentru că pot fi foarte puternice, deci două remedii odată pentru o persoană care este nouă și care are o multitudine de boli sau care are probleme mai vechi, corpul poate reacționa foarte repede. Și atunci le luați separat. Noi vă consiliem cum să le luați. Nu există neapărat obligativitate la o anumită oră, deci stresul acesta dispare, ci doar că recomandarea este pe care vă dau și pe care o practicăm deja, de a păstra intervalul orar pentru organele corespondente, adică să le luăm după ceasul biologic. Dar dacă nu aveți timp, le adaptați exact așa cum vă vine cel mai bine. Mănușă, dacă vreți doar dimineața, le luați doar dimineața, dacă vreți seara, le luați doar seara. Adică nu există o restricție. De aceea, simplitatea unui astfel de tratament, în ghilimele, naturopat, este maximă. Fără stres, fără bătăi de cap, că nu mi-am luat-o la anumită oră, că din 12 în 12 ore, nu, veți vedea rezultate și după primele trajeuri. Cu condiția, de fapt, nu neapărat cu condiție, dar cu recomandarea neapărat de a consuma apă, adică după fiecare drajeu să consumați o cană cu apă ar fi ideal. Dar dacă, iarăși, se întâmplă să fiți în mașină sau să nu aveți la îndemână apă și vă doare capul sau aveți probleme, orice probleme sau sunteți sub tratament, ele își fac efectul oricum. Da? Deci, stopul are ardeiul iute, îmbunătățește circulația cerebrală, îmbunătățește circulația la nivelul periferic, deci are rol de a subția sângele pentru persoanele care iau anticoagulante. Deci este cu un rol ușor anticoagulant, deci nu facem exces atunci când sunteți pe anticoagulante, dar ulterior veți putea renunța la ele pentru că au o capacitate foarte mare de a curăța sângele, de a subția sângele, de a reduce, iată, o tensiune și de a fluidifica sângele
Și nu va fi nevoie să luați anticoagulante, pentru că sunt persoane care de la 40 de ani iau anticoagulante, ceea ce este enorm de mult. Se încarcă organismul extrem de mult cu toxine, da? Are curcuma, are zmeură, extract de gheara mâței, are extract de lemn dulce, extract de vișine. Și iată, o combinație foarte bună este aceasta de slide și stop, și combinația de relax, slide și stop este extraordinară în repararea sistemului osteoarticular și în același timp, și dacă luați și grow, iată, 4 remedii, 4 bombonele, poate 4 drajeuri, deja faceți terapie și pe sistemul cardiovascular. Este mare lucru. Adică tot ceea ce veți lua din gama de produse Accumulate, din gama produselor EPL, vor avea spectru foarte larg de acțiune, pentru că fiecare produs în parte nu reprezintă doar un tratament pentru X boală, X problemă. Ele se duc către toate sistemele, către toate organele, la nivel profund, la nivel de celulă și la nivel mental, emoțional. Și nu veți găsi pe piață produse atât de complexe. Deci veți găsi produse, sunt produse bune, dar nu atât de complexe. Un alt remediu pe care vi-l recomand pentru a normaliza starea de bine, și aici vorbim de a normaliza și glicemia, și activitatea pancreasului, iată, și digestia, este norm a normaliza. Deci este un produs care are lici, are extract de anghinare, are schinduf, are Garcinia gambogia, are ginkgo biloba, are castravetele amar, are măr, un produs care este musai pentru diabetici, cei care au diabet, chiar și pe insulinodependent, au nevoie de acest norm și se va regla foarte mult activitatea pancreasului și ulterior glicemia, dar și pentru persoanele care au probleme cu digestia, o digestie proastă, balonare, stări de greață, stări de vomă sau când consumăm o mâncare mai copioasă, și ajută la refacerea, și acest norm, să știți, la refacerea țesuturilor, a normaliza starea țesuturilor, mai ales a persoanele care au complicații în urma diabetului, cu, iată, pregătirea pentru amputarea unui deget, a unui picior. Să știți că norm reface țesuturile. Alături, am descoperit asta nu chiar de primele luni de când am început să le recomand, am descoperit asta ulterior prin cazuistica pe care am avut-o. Și atunci putem să intervenim și cu norm. Dar de aici drumul nostru poate continua în maniera în care aveți anumite probleme și vreți să vă rezolvați anumite probleme. Noi, ca și consultanți, ca și specialiști în aceste remedii, de exemplu, vă putem face un protocol de terapie și putem interveni pe problemele dumneavoastră personale. De aceea noi avem chaturile de consultanță. Dacă sunteți parteneri, veți avea acces la consultanță gratuită și ulterior cineva se va ocupa de dumneavoastră, iar nu numai o persoană, în chat-uri puteți să puneți întrebări și pentru dumneavoastră și pentru persoanele care vă sunt dragi și vreți să-i ajutați. Iată, în starea de bine, în a crea această stare de bucurie, intervine creierul. Și aici, dacă o persoană este blocată din punct de vedere mental și poate, hai să spunem că relaxul i-a făcut bine o perioadă și după aia corpul s-a obișnuit sau poate vrea rezultate mai rapide, trebuie să ne adresăm sistemului nervos, da? Centrul de comandă, creierul. Brainul este un produs complex, complet, pentru a susține activitatea cerebrală. Și aici vorbim de mobilitate, de gândire, da? De a avea o memorie mai bună, o concentrare mai bună. Persoanele care consumă brain sunt mai creative, se concentrează mai mult la muncă, sunt mai rezistente la efort, își deblochează articulațiile sau pot avea rezultate în durere, da? Cu brain și cu stop chiar din prima etapă.
atunci când, de exemplu, corpul este înțepenit, ai o criză de lumbago, ai o criză de sciatică, da? Deci putem avea rezultate cu un brain și un stop, un relax și un stop, un relax și un slide, iată o combinație de câteva remedii în timp de 2-3 zile. Nu este poate nevoie nici să mergeți la medic sau să chemați salvarea. Am avut N situații în care oamenii s-au deblocat din câteva drajeuri. Brain-ul este foarte complex, ajută la circulația cerebrală, memorare, concentrare. Persoanele care sunt la pat deja, care nu mai pot vorbi, ajută foarte mult în deblocarea vorbirii alături de relax, sau persoane care, iată, sunt în convalescență după operații și așa mai departe. Dacă e nevoie, avem nevoie de a declanșa procesul de regenerare și de refacere și de deblocare a corpului cu brain. Mai mult, vreau să mai intervin cu încă o formulă foarte importantă în acest proces de a ne crea starea de bine, de a ne crea energie, este GTS-ul sau Get Straight, care are toate vitaminele B, B complexul și coenzima Q10, ajută foarte mult în susținerea, iată, acțiunii brain-ului, brain și GTS, brain și grow, dar este și de sine stătător, foarte bun pentru refacerea, regenerare, pentru persoane care sunt super obosite, care nu au vlagă, care nu au chef de viață, care nu au direcție în viață de multe ori, care nu au o problemă de sănătate, nu au un diagnostic, dar sunt total devitalizați. Chiar recent am avut o persoană în consultație și așa era de devitalizată că m-a rugat să-i fac terapia la distanță, ea fiind în Argentina, iată, și am descoperit de fapt că ea era devitalizată datorită glandelor suprarenale. Nu avea de corectat altceva decât să-și ridice, iată, energia rinichilor și a glandelor suprarenale. Și atunci, iată, GTS-ul vă poate fi de mare, mare folos și aici, în acțiunea glandelor suprarenale ca susținere pentru cei care deja și cunosc remediile și știu cum le recomand și cum le ofer cu logică aceste remedii, este Power Man. Power Man care merge foarte mult pe rinichi, pe zona renală, bărbați, femei, ne crește frecvența, ne crește energia vitală, energia aia Chi se mai numește, sau Chi, Power Man-ul, deci Power Lemon, care ajută foarte mult corpul să se revitalizeze și să creeze acea energie care nu mai există, da? Și corpul este la pământ. Poate vă spuneam, nu are o boală, nicio persoană, dar nu se simt bine. Iată, Power Man-ul vă recomand cu GTS-ul, este foarte bună combinația aceasta pentru bărbați și în potență, în fertilitate, și dacă vrem să ne creăm starea de bine, avem nevoie, mai ales doamnele, acea bucurie de Power Woman care ne reglează la nivel hormonal. Deci vorbim de reglarea sistemului endocrin cu Power Woman. Deci putem să facem și o combinație între Power Woman și Power Man pentru a restabili echilibrul energetic masculin și feminin, dar există și această posibilitate ca o persoană să nu aibă acea bucurie de viață, poate că este la menopauză, da? Și aici intervine iritabilitatea, durerile de cap, să spunem, stările acestea de bufeuri, da? Transpirație excesive, care îți creează o stare de disconfort permanentă, nervozitate, insomnie și așa mai departe, plus probleme hormonale, care, iată, să fie la nivel de sân, cu noduli sau probleme de endometru, iată, Power Woman ne poate regla această stare emoțională de a aduce echilibru la nivel hormonal, la nivel de sistem endocrin. Și următorul pas, după ce am trecut de aceste etape, 2-3 etape, deci aici nu trebuie să le luăm pe toate, e combinație, vă recomand în procesul de refacere a energiei și refacere a stării de bine, a bucuriei, un detox. Detoxul acesta mental,
emoțional și fizic, care se face cu remediul multispectrum. Deci vorbim de o acțiune la nivel de paraziți, peste 250 de paraziți, bacterii, fungi și virusuri. Deci mergem și pe partea fizică, colon, intestine, ficat, rinichi, sânge, tiroidă, limfă, da? Detoxul acesta este peste tot și mai mult se face detoxul emoțional cu acest remediu. Deci nu vorbim doar de un rezultat pe termen scurt, ci este de fapt o abordare holistică a ceea ce se întâmplă în corpul nostru, a dezechilibrelor pe care poate le avem de foarte multă vreme, care nu sunt diagnosticate și vă aveți întrebări, vă puneți întrebări, da? Iată Multispectrum, care are undeva la 19 plante, extracte din plante foarte concentrate pe zona aceasta de terapie, în ghilimele, antibiotică, da? Adică un supliment foarte, foarte puternic pe zona aceasta de agenți patogeni, cuișoare, papaia, curcuma, cimbru, coriandru, păpădie, lemnul dulce, merișorul, schinduf, nuci de pin, grapefruit, extracte, da? Toate sunt extracte, semințe de dovleac, extract de anghinare, extract de coacăz negru, extract de cuișoare, extract de mandarină, deci papaia, eucalipt de asemenea, este extraordinar. Deci dacă vrem starea de bine, să facem acest detox și alături de detox cu multispectrum, vă recomand curățarea ficatului, pentru că va fi un beneficiu pentru sistemul dumneavoastră osteoarticular nemaipomenit. Multispectrum și hepar, adică curățăm ficatul. Vorbim aici de un remediu care conține păpădie, anghinare, piersic, armurariu, avocado, stafide și curcuma. Deci este o combinație extraordinară pe care o puteți face ulterior sau putem începe cu detoxul și unul din produsele pentru reglare emoțională. Deci nu este necesar să facem cu toate, ci un protocol, vă spuneam, de 3-4 în funcție de problemele pe care le aveți. Dar vă recomand heparul de a detoxifia, de a regla funcția ficatului, vorbim de un ficat gras dacă există, vorbim de emoții care sunt reprimate și sunt înmagazinate la nivelul ficatului, adică furia, mânia, resentimentele, ura, toate acestea înțepenesc organismul, înțepenesc mentalul și atunci facem o detox mental și fizic. Și cred eu că este suficient pentru astăzi, pentru că mai avem și săptămâna viitoare întâlnire și vă las pe dumneavoastră să descoperiți și celelalte remedii. Ce vreau să vă spun este, de fapt, să vă prezint și câteva detalii despre companie. Vă spuneam și la început, se numește compania APL Go, care are această tehnologie Accumulit și care are aceste remedii, iar ele sunt în România de 7 ani de zile, de când le-am descoperit, le promovez. Avem o echipă în spate care din consumator au devenit, iată, parteneri de drum în acest proiect și vreau să le mulțumesc că datorită lor noi creștem și mergem înainte ca și comunitate. Suntem o comunitate foarte mare în România. Și ca să aveți acces la aceste remedii, eu vă invit și vă invităm să intrați în comunitatea noastră. Aveți câteva detalii despre comunitatea noastră, deci nu vorbim despre produsele doar EPL, este vorba de comunitatea conceptdesănătate.ro, cu 4 pași simpli pe care puteți face, cum să le accesați, să vă registrați, adică să vă afiliați comunității noastre cu un link de registrare primit de la persoana care v-a invitat, să consumați produsele, să nu ne credeți pe cuvânt, pe mine personal sau eu știu, poate chiar dacă sunteți sceptici, nu este nicio problemă, dar vă gândiți la dumneavoastră să le consumați, să le testați, că le consumați pentru sănătate și nu aveți nimic de pierdut, să povestiți și altora dacă v-ați simți bine și dacă considerați că vreți să faceți bine altora, povestind în experiența dumneavoastră, noi asta facem.
Și bineînțeles să invitați, iată, persoanele noi sau cărora vreți să le faceți un bine și poate sunt sceptice și nu știți să le explicați, informația este nouă, să invitați în conferințele noastre de marți. De marți avem conferințe care aduc, iată, un plus valoare pentru sănătatea dumneavoastră. Și o altă invitație pe care vă fac este să cumpărați inteligent. De ce? Pentru că compania EGO Product Line nu funcționează ca alte companii de network marketing, funcționează ca o companie de sine stătătoare și are întotdeauna la dispoziția tuturor persoane care se afiliază promoții inteligente la care noi avem de fapt reduceri foarte mari. Iată, acum avem până mâine, cred, 21, da? Reducere la acest set pe care chiar vi-l recomand și despre care chiar am vorbit în seara asta, Relax, Grow, Happy, Slide, Stop și Norm, da? Reducere de 20%. Dar pe lângă acest lucru, iată, pe 23 ianuarie este ziua președintelui companiei și în cinstea lui și cu ocazia zilei sale de naștere, el oferă și astăzi a dat drumul la o promoția președintelui de 200% la orice pachet de înregistrare. Pachetele de înregistrare pleacă de la 200 de euro plus TVA. Există acest abonament de afiliere pe care îl achitați o singură dată, 25 de euro. Vă puteți lua un pachet de 200 de euro și puteți primi produse încă de 400 cadou. Deci ceea ce înseamnă că dumneavoastră puteți să faceți din acest pachet un program terapeutic 3-4 luni de zile chiar și 5 luni de zile, depinde de problema pe care o aveți sau ce anume vreți să rezolvați. Deci, cu 200% cadou, prețurile sunt extrem de mici comparativ cu ceea ce este pe site la momentul actual. Și întotdeauna avem, nu neapărat 200%, astea sunt excepții, de exemplu, de ziua președintelui, în principal, compania întotdeauna ne oferă anumite promoții ca noi să ne permitem să facem un program terapeutic pe care vi-l recomand să fie de minim 3 luni de zile. Nu așteptați ca într-o lună de zile un copil care este bolnav de 30 de ani să se repare pur și simplu, doar consumând câteva remedii. Aici venim deja cu o schimbare și de mentalitate, schimbarea terenului. Corpul are nevoie de ritmul său și de timpul său. De aceea, recomandarea mea este să faceți terapie și să vă programați, iată, la astfel de promoții, un program de 3-6 luni de zile și să profitați de tot ceea ce v-am oferit noi ca informație în această seară și în următoarele evenimente. Deci, prin program de afiliere, dumneavoastră puteți cumpărați inteligent. Eu vă mulțumesc foarte, foarte mult. Am să opresc această înregistrare, cumva, am să dau drumul la microfoane și o să vă rog, dacă aveți dorința de a vă expune din experiența dumneavoastră câteva minute, 2-3 persoane, o persoană în această seară și la final, dacă aveți întrebări, vă stau la dispoziție încă 20 de minute. Se poate reactiva funcția renichilor. Contraindicații se pot folosi și de femeile însărcinate, de mămicile care alăptează, de copiii mici, sugari și de animalele de companie, ca să știți, da? Ok. Pentru AVC, da, pentru AVC e bine să luați câteva remedii. La început relaxul, iată slide-ul, stopul, după care interveniți cu heart-ul, brain-ul de asemenea. Depinde cum se află persoana respectivă și putem să-i dăm și un grow, adică le introducem treptat aceste remedii. Da? Mă bucur, doamna Hristante, că v-a plăcut conferința. Pentru demență, doamna Dorina vă recomand Relax, Brain și GTS. Chiar sunt remediile de început, acestea 3 drajori pe zi. Ulterior trebuie să treceți la un protocol de
a susține mai mult și circulația, de a face o detoxifiere, adică trebuie să vă pregătiți pentru un program de măcar 6 luni de zile, dar veți vedea îmbunătățiri, persoanele mai atente, mai prezente, adică se vor vedea îmbunătățiri. Ok, pentru miopie cu astigmatism, dioptrii foarte, foarte mari, aici trebuie să începem programul, iată, cu slide, cu Grow. De asemenea, este foarte bun produsul Beauty, de care astăzi nu am vorbit, da? Pentru țesuturi conjunctive. Slide, Beauty, Grow și ulterior, vă recomand un detox, un multispectrum, un hepar, dar trebuie să vedem un pic istoricul. Da? Întotdeauna noi trebuie să avem și un pic istoricul persoanei, mai ales când vrem să facem un protocol mai complet, să nu ne ducem doar pentru miopie, da? Cumva. Dacă domnișoara este acum la menstruație și este anemică, deci are nevoie de Relax Power Woman și Grow câte 2-3 pe zi. Deci reglarea sistemului hormonal, reglarea ovarelor, relaxul e pe zona mentală, da? Și Grow neapărat chiar câte 2-3 pe zi. Calcifiere, depus la șoldul drept, dacă începeți cu relax, light și stop, deja e primul pas, iar fiind calcifiere, vă recomand la un moment dat să mergeți și câte 2 slide pe zi și câte 3 slide pe zi, da? Și detoxul de asemenea trebuie introdus în tot programul acesta, adică nu merge numai pe diagnostic, pe problemă, da? Nu, cu acestea începem, da, pentru hemodializă. Deci cu acestea începem. Indiferent de faptul că o persoană are un organ sau nu, asta ca să știți, chiar dacă o persoană nu are, de exemplu, vezica biliară sau are doar un rinichi sau, eu știu, are ceva amputat, corpul are memorie. Deci memoria acelui organ există. Nu o putem șterge niciodată. Și atunci facem terapie pe organul care este scos. Da, Ramona, dacă aveți 4 luni, vă rog, doamna Ramona, dacă vreți să deschideți microfonul, dacă aveți 4 luni de când consumați aceste remedii, care a fost sau care au fost rezultatele dumneavoastră? Mici, puține, nu contează. Vă rog să ne spuneți. Da, bună seara! Da, Bună sunt foarte seara! mulțumită. La început eram așa îndoită, dar am văzut STP-ul că este foarte bun la dureri. Am început să iau 2. Seara nu mă lăsa, mă dureau articulațiile și la SRD, că asta vreau să vă spun, îmi trosnește acolo, zona aceea, la șold și doamna Doina spunea că este normal, Da, e pentru că normal. lucrează. Păi acolo au identificat o problemă. Da, Înțelegeți? și trosneala asta, deci lucrează acolo, în zona aceea, nu? De Da, asta. este o reașezare, este o curățare a articulației, da? Adică corpul singur își creează mecanismele sale de a elimina cauza dacă are, iată, un suport în acesta cu remediile EPL. Deci nu vă speriați că o să fie o perioadă. Important este că au identificat, iată, zona cu probleme și ele acolo lucrează țintit, în ghilimele, știți? Au identificat și lucrează țintit pe zona cu probleme. Am înțeles, am avut încredere în doamna Doina, deci am mers tot înainte cu ele și da, sper să fie ok. Și continui încă 2 luni să fac 6 luni? Ce ziceți? Păi puteți să mergeți încă 2-3 luni de zile, mai completăm, iată, poate ar fi bine să luați și un hart care să ajute la circulație. Dacă urmărim evoluția, ulterior nu vă rezumați doar la 3 sau 4 remedii strict pentru problema pentru care ați venit în program de terapie, ci trebuie să Da. extindem puțin, adică ori mai aducem aport de remedii, aceleași remedii 2-3 pe zi,
sau mai introducem ceva care să ajute. Iată, în probleme osteoarticulare spuneam Grow, care poate ajuta foarte mult la mineralizare. Iată, dacă sunteți la menopauză, poate ajuta foarte mult Power Woman. Dacă vreți o vindecare mai bună, este foarte bine să restabilim circulația sanguină și poate trebuie să interveniți cu un heart. Da, Înțelegi? de la circulație, da, că eu sunt operată la femurul drept, deci la capul femural m-a operat și Da? mi-a dat voie acolo la presiune. Deci am avut, da, pe circulație, totul pe circulație, da. Păi, de asta vă spuneam, nu vă limitați doar la asta pentru că dumneavoastră poate nu știți, dar dacă aveți acces la grupurile noastre de consultanță, chiar și din momentul în care aveți o problemă sau o nelămurire, noi vă răspundem. Și atunci vă susținem în procesul acesta cu sfaturi. Da, ok, vă mulțumesc frumos. Mult Numai drag, doamna bine. Ramona. Da, doamna Mihaela Viorica, de a lucra pe organul scos, asta este o practică normală în terapii alternative, mai ales eu ca terapeut care practic terapia Bowen și așa, nu numai, se lucrează pe organul scos. Se lucrează și mental. Se poate face terapie la distanță pe organul scos. Sunt multe de povestit. Mm. Da. Eu am o mărturie foarte frumoasă. În fiecare zi mă sună lumea și îmi spune ce efecte au remediile, dar ieri chiar a fost una foarte frumoasă. Sora dânsei îmi spune, uite, sora mea are de foarte mulți ani un scaun neregulat numai prin clismă. Și am zis, wow! Și face Carmen, i-am dat un multispectrum, un MELS, și a doua zi îmi spune, am avut un scaun atât de bun, deci de la un multispectrum. Și mi-a zis, Carmen, dar eu credeam că acest multispectrum este numai pentru paraziți. Și am spus, nu, acesta este și pentru flora intestinală. Deci rezultate noi avem foarte multe. De ce a spus și Carmen, eu vis-a-vis de scaun, da, pentru că eu aveam de la menopauză, da? De la menopauză aveam probleme cu constipația, dureri abdominale și constipația asta predomina foarte mult. Și apropo cu norm și cu norm, cu MLS și cu ICE. Eu mi-am reglat tranzitul și chiar sunt extrem de mulțumită că ani de zile eu am avut probleme cu constipația. Da, vis-a-vis de chestia asta chiar și eu sunt una dintre cele care mi-am reglat tranzitul. Da, e ceva fascinant ce se întâmplă cu aceste produse. Eu la toți le spun, nu mă credeți pe cuvânt, încercați pe propria voastră piele, pentru că fiecare organism este diferit, fiecare corp este diferit și atunci la fiecare dintre noi se vindecă cu totul și cu totul altceva. Luând anumite remedii, vezi că îți rezolvi, eu știu, problemele articulare sau eu, da, și problemele articulare mi le-am rezolvat cu slide, cu stop, cu relax. Sunt multe. Eu am venit cu un sac de simptome și de diagnostice și le-am rezolvat așa pe rând și sunt extrem de recunoscătoare. Și plus de asta că acum câteva zile am primit iarăși o veste din asta care o provocare, da, este o altă provocare și i-am și spus lui Carmen, gata, îmi iau un relax, un happy și îmi intru la culcare. Și dacă altădată reacționam altfel la astfel de provocări, la astfel de mesaje care vin către noi așa și nu sunt chiar cum ni le-am dorit noi, acum de data asta am avut cu totul și cu totul o altă stare, o stare de relaxare, am primit-o cum așa e să fie, că nimic nu este întâmplător. Această veste și
cum fiecare are drumul lui în viață și provocările lui. Așa. Ce să vă mai spun? O întrebare. Ați reușit de când luați remediile EPL Go să vă creați această stare de bucurie pe care nu o aveați, poate? Da, asta și spuneam mai devreme, pentru că eu trăiesc zilnic această stare de bucurie, inclusiv un mesaj care, asta spuneam, a venit ca o provocare, da, o boală care nu este chiar ce trebuie în familie, da? Și am primit-o cu altfel, cu altă, nu știu cum să vă spun, dintr-o altă stare, dintr-o altă vibrație, dintr-o altă înțelegere. E total diferit față de cum priveam înainte dacă venea o astfel de stare, o astfel de veste către mine, da? Probabil plângeam 5 zile la rând, nu mă mai ridicam din pat, aveam cu totul și cu totul o altă stare. Acum este exact cum spuneți dumneavoastră, trăim o stare de bucurie, ne bucurăm de orice clipă, de orice moment, nu pot să spun așa în cuvinte ce se întâmplă, că de asta și spun tuturor, nu mă crede pe cuvânt, încearcă, da? Și atunci e altceva, încearcă. Ați avut acele momente de conștientizare, de a elimina, iată, poate conflicte vechi sau poate tipare vechi în toată această perioadă, aceste momente de conștientizare care poate v-au făcut să înțelegeți altfel boala sau altfel, iată, și conferințele noastre până la urmă, altfel să vă raportați, iată, și la ceea ce ați avut înainte. Exact. Și iarăși ce vreau să vă spun că anul trecut, de când consum remedii APL, au venit aceste momente de conștientizare. Uite, de asta făceam eu anumite lucruri sau mi-am adus aminte faze din copilărie care practic eu le uitasem. Înțelegeți? Dar ele au venit așa și mi-au confirmat anumite stări ale mele pe care eu le repetam așa la nesfârșit. Sau ce am mai observat vis-a-vis de consumul acestor remedii, că tot așa mi-au apărut momente din copilărie care m-au marcat, probabil, în subconștient m-au marcat și eu nu știam de ele. Adică i-am și povestit lui Carmen. Eu când am fost copil în școala generală, mi se spunea 2 bețe înfipte în Aparat de mers pe drum. Da. Am trecut și eu prin această etapă. Am trecut și eu. Da, din cauza că eram foarte slabă, dar eu habar n-aveam că acest lucru mi s-a întipărit în subconștient și acum cu aceste remedii l-am scos la suprafață și atunci mi-am explicat starea mea de a nu ieși în fața oamenilor, frica aceasta de public, Da, pe care anul ăsta mi-am învins-o. Dar sunt lucruri care se întâmplă și sunt extraordinare. Deci, mulțumesc din suflet. Mulțumim foarte mult. Mă bucură foarte mult că până la urmă aduce și un grad de, dacă suntem deschiși, și este și acel grad de înțelepciune care cumva e ca o cireașă pe tort, pentru că se deschid altfel, cum să spun, se deschide partea asta energetică a corpului altfel, de a primi informația, de a o evalua, de a susține corpul și din punct de vedere emoțional, ceea ce nu putem spune, iată, atunci când consumăm poate remedii naturiste din alte companii sau produse naturiste sau suplimente nutritive obișnuite. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru... Cred că ne-am încadrat într-o oră și jumătate, este ok. Mă mulțumesc pentru prezență și pentru a vedea celelalte produse, vă invităm, am lăsat
suspansul și pe săptămâna viitoare. Vă invităm la o întâlnire marțea viitoare, dar până atunci cred eu că e bine să luați legătura cu consultantul dumneavoastră, să puneți întrebări, să vă faceți un program de afiliere, să cereți un sfat, un program terapeutic, pentru că noi vă stăm la dispoziție și noi ne ajutăm foarte mult reciproc, de aceea susținerea noastră este și susținerea dumneavoastră va fi din mai multe părți, da? Nu de la o singură persoană. Vă mulțumesc tare mult pentru tot și să ne revedem cu bine. Cred că dacă o să doriți pentru proiectul EPL Go, joi la ora 19, dacă vreți să aflați mai multe despre ceea ce facem noi și ce reprezintă proiectul EPL Go în România. Cu mare drag, deci ne vedem joi, da? La ora 19. Mulțumim foarte mult, a Octavia fost are ceva minunat. de spus? Doamna Octavia? Las pentru data viitoare, că nu era așa important, ok? Ba da, spuneți. Oh, era o chestie scurtă, am vorbit cu Păi doi scurtă. chiar ieri. Ce am observat, am avut de ani de zile o ciupercă la unghia piciorului și de fiecare dată, cu tot felul de tratamente, cu uleiuri, cu ce am știut eu, mergea spre vindecare până când ajungea la capăt. Când se iasă ultima parte, care era bolnavă, aveam așa o mâncărime cumplit de puternică, nu reușeam să mă abțin, mă scărpinam cu ce era, cu forfecuța, cu ce aveam eu acolo, cu pila, în secunda a 2 ciuperca se ducea la rădăcina unghiei. Și chestia asta am pățit-o de vreo 3 ori, cred, de-a lungul anilor, și ca să crească unghia e cam un an de zile, de la rădăcină până la vârf unde se taie. Ei, anul trecut, da, este deja anul trecut, în ianuarie, parcă, sau tot așa în februarie, nu mai știu exact, am luat un MLS, unghia a început să crească normal și săptămâna trecută, fără mâncărime, am scos ultima. Atât am fost de bucuroasă, de n-am cuvinte să vă spun. Deci unghia mea este perfect sănătoasă, n-am mai avut mâncărime când am tăiat-o și e sănătoasă. Și a dispărut ciuperca după ani de zile, nu știu, 5-6 ani, nici nu mai știu mult. Da. Multispectrum, da, e foarte bun pe zona asta de candidoze, da, și vaginale, și intestinale, și ciupercă, da, la unghii, păr și așa mai departe. Foarte, foarte bun. Pe lângă altele. Mulțumim tare mult! Cu drag. Și să ne revedem cu bine joi. O seară frumoasă! Seară frumoasă! Seară bună! Seară frumoasă, Mulțumim! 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 Mulțumim!